Apostolul Pavel spune că dacă n-ar fi înviat Iisus Hristos, chiar și credința și orice ar face un om crezând că capătă favorul lui Dumnezeu, ar fi zadarnic. De aceea spun că cea mai importantă persoană care este în seara aceasta în mijlocul nostru și mă bucur să cred lucrul acesta, este Domnul Iisus Hristos. Și atunci când auzim numele Lui, cred că ar trebui să ne interesate inima de bucurie. Și-aș vrea ca în seara aceasta cuvântul Lui să-L ascultăm și să-L punem la inimă. Amin. Obișnuim de mici copii să întrebăm ce vor să devină când vor crește mari și chiar și noi adulții să nu ne fie rușine să recunoaștem, tot vrem să devenim și tot vrem să devenim. Și schimbăm ideile, funcție de cum sunt împrejurările, funcție de cum sunt avantajele și perspectivele în jurul nostru. Și am zice noi că nu-i rău. Și copilul senin se uită în fața ta și îți dă un răspuns și tu ai vrea să îi ridici puțin standardul, să spui, nu asta, îi spune șofer. Și spui, mă, nu șofer, tu, figura ta arată de altceva mai mult. Și am vrea să devenim și să devină copiii noștri mari și tari și puternici și oameni cu renume, așa cum era la început, vă aduceți aminte? După crearea omului, spune că au devenit oameni mari pe pământ și au construit cetăți și Dumnezeu nu s-a uitat la aceasta. Dumnezeu s-a uitat la altceva. Și Dumnezeu a văzut ceva ce l-a indignat, ceva ce l-a revoltat, ceva ce l-a determinat. Se ia o decizie foarte drastică. I-a părut rău lui Dumnezeu că a făcut pe om. Să cauți, să-ți faci vise, să-ți faci un nume pe pământul acesta, să devii cineva. Și când Creatorul, conceptorul, Cel care ne-a creat cu scop, se uită spre mine, se uită spre noi, să nu fie mulțumit de absolut nimic și să chiar pară că ținem umbră degeaba. Cred că nu-i cazul pentru noi în seara aceasta și cred că Cuvântul lui Dumnezeu vrea să ne aducă lumină și vrea să ne trezească. Dacă cumva suntem plecați pe alte miliarde, dacă cumva avem alte țeluri care rămân odată aici pe acest pământ și poate se spulbe mai repede decât ne-am putea imagina noi. Și aș vrea să recunoaștem că trăim într-o lume foarte instabilă, într-un sistem foarte fragil și instabil. Și nimic și pe nimic din lumea aceasta nu putem conta. Dacă au fost împărății puternice pe acest pământ, împărății despre care oamenii spuneau că nimeni n-ar putea să le biruiască, ne uităm în spate și vedem că au devenit istorie. Și dacă ne uităm la viața socială, de multe ori vrem să facem alegeri și le-am făcut și mai le facem. Și ne răzgândim, cum am spus, am venit și aici în Canada, vrând, dorind să avem o viață economică, poate mai bună, o viață socială, ne-am săturat de corupție, ne-am săturat de nedreptate și venind, ne dăm seama că e și aici și este peste tot și parcă suntem dezamăgiți și la aspectul acesta. Și dacă am fi să fim realiști, să privim, să învățăm măcar de la istorie, de ce s-a întâmplat de cursul anilor, am putea să spunem ca și Moise, robul Domnului, învață-ne să ne numărăm bine zilele ca să căpătăm o inimă înțeleaptă. Și dacă și acest aspect am privit la anii noștri, ca și tine, ca și copii care începem să înțelegem, deja ne făurim niște obiective și vrem ca să le atingem și nu știm dacă vom mai apuca ziua de mâine. Nu știm dacă vom mai ajunge acasă în seara aceasta. Cât e de fragilă viața asta și cât ne credem de stăpâni. Când Dumnezeu Creatorul ne-a creat un scop clar, precis, bine determinat, pe care a vrut să-L mențină pentru veșnicie și anume, fericirea omului și o fericire veșnică. Și privim în grădina Eden, prima pereche de oameni creată de Dumnezeu, Dumnezeu privește la acești oameni, privește la tot ce a creat și Dumnezeu face o exclamație și o afirmație. Toate erau foarte bune. Și aș vrea ca să privească Dumnezeu și în viața noastră. La perechile de oameni care sunt în biserica aceasta, la celulele din familie noastră și Dumnezeu să poată să privească spre noi și să vadă năzuința noastră. Nu uitați, să nu uităm în vedere, să nu scăpăm, că suntem în proces.
Dumnezeu vede produsul finit, Dumnezeu ne vede la sfârșitul alergării, dar să vadă Dumnezeu alergarea noastră în direcția bună și cu adevărat să privească cu plăcere, să zică, da, sunt lucruri foarte bune, sunt pe făgașul bun. Pentru că, dragii mei, oricât de puternici ar fi împărățiile, oricât de puternic ar fi locul de muncă, oricât de puternic ar fi țara în care trăim, oricât de stabil am putea spune că sistemul politic, economic, cum vreți dumneavoastră, din orice punct de vedere, oricât de puternici ne-am crede noi și stăpâni pe viață și pe situație, toate acestea, într-o singură fractură secundă, într-o singură secundă pot să se schimbe radical la 180 de grade și să privim în urmă și să fie doar măruire. E o cântare care cântăm noi, câte zile mai sunt, câte zile au mai rămas și referul cântării spune, fără Iisus pe pământ, doar clipe, cine mă ajută? Doar amăgire, dar mai sunt niște cuvinte acolo. Chiar ne dăm o temă de casă să ne aducem aminte. Mi se pare că fratele luați o cântare aici. Ne mai gândim, de o vreme am uitat cântarea, nu? Dar trebuie să înțelegem lucrul acesta și dacă nu îl înțelegem, va trebui să îl înțelegem poate mai târziu și va fi prea târziu în această seară. Să ne aducem aminte că de 6.000 de ani situația nu s-a schimbat. Dumnezeu a nimicit lumea din vremea lui noi, dar inima omului era îndreptată în fiecare zi numai spre rău, chiar și după ce oamenii au început să se mulțească pe fața pământului. De 6.000 de ani asistăm la această panoramă, acest peisaj trist, sumbru, suferință, moarte, dezamăgire, nedreptate și am vrea să se sfârșească. Dar, dragii mei frați, se va sfârși. Se va sfârși. Dar când se va sfârși? Nu se va sfârși așa cum putem vrea noi. Ne-am vrea în viața asta să trăim bine, în confortul nostru, în visele noastre și să fie dreptate. Să ne simțim confortabil, să ne simțim în siguranță. Nu! De ce? Vreau să citim, să vedem că și natura și tot ce a creat Dumnezeu și care a fost pervertit de păcat, totul suferă. Și pomii de afară, și florile. Totul suferă și așteaptă acea zi a schimbării. Dumnezeu nu va folosi acest pământ să recondiționeze. Cuvântul Domnului spune clar, cerul și pământul cu tot ce pe el va arde, trupurile cerești se vor topi de marea căldură a focului. Așa că să nu ne punem speranțe de șarte. Schimbarea care vrea Dumnezeu nu e în natura aceasta. Schimbarea care Dumnezeu vrea în seara aceasta și o vrea cu adevărat în aceste momente să fie din inima noastră, pentru că cu noi are Dumnezeu un plan extraordinar de măreț. Și dacă vrem să fim parte din acest plan extraordinar care Dumnezeu l-a întocmit pentru noi, trebuie să ne dăm noi consimțământul. Pentru că de multe ori cântăm și spunem, crede în Domnul Iisus și ne oprim aici. Credința noastră trebuie să se vadă în viața noastră trăită, în pocăința noastră, în regretul nostru față de tot ce aduce mâhnire, ce aduce tristețe, ce aduce durere Creatorului nostru. Aia înseamnă credința adevărată. Și în această seară vreau să citesc din Romani, capitolul 8, să vedem că tot ce în jurul nostru suferă și așteaptă. Versetul 19 la 23. De asemenea și firea așteaptă cu o dorință înfocată descoperirea fiilor lui Dumnezeu. Firea aici nu are înțeles de firea pământească, asta nu vrea. Știți, când a fost Domnul Iisus, nici dracii nu vroiau ca să aibă de-a face cu Iisus și spunea, nu ne chinuie de-a vreme. Știm că firea este firea noastră pământească, natura noastră păcătoasă, cu înclinațiile spre păcat. Este învrășmășie permanentă cu Duhul lui Dumnezeu, cu firea care Dumnezeu vrea să-L dea, cu natura dumnezească. Aici se referă la natură, la cosmosul acesta, la sistemul nostru în care trăim și spune că firea așteaptă o dorință înfocată descoperirea fiilor lui Dumnezeu. Căci firea a fost supusă de șertăciunii, adică a degradării, a nimicirii, a distrugerii, a trecerii. Nu de voie, ci din pricina celui ce a supus-o. Cine a supus-o? Diavolul, prin acceptarea primilor oameni, a păcatului în viața lor, totul s-a schimbat, totul s-a degradat. Și moartea și-a făcut apariția.
Dar din nădejdea însă, asta e nădejdea, că și ea va fi izbăvită din robia stricăciunii, ca să aibă parte de slobozenia slavei copilului Dumnezeu. Dar știm că până în ziua de azi, toată fiia suspină și suferă durerile nașterii. Și nu numai ea, dar și noi care avem cele din tine roade ale Duhului, suspinăm în noi și așteptăm în fiere, adică răscumpărarea trupului nostru. Aceasta e ceea ce ar trebui să ne determine viața și așteptările noastre pe acest pământ. În Evrei, în capitolul 12, din cartea care s-a citit, o carte foarte frumoasă care arată și ne aduce înaintea ochilor noștri, înaintea inimii noastre, persoana Domnului Iisus Hristos, persoana care este suficientă pentru tot ce avem nevoie. Pentru izbăvirea noastră, pentru speranța de care avem nevoie, pentru perspectiva veșniciei, pentru ajutorul care avem aici în Valea Plângerii, în viața aceasta, plină de necazuri și de durere. Iisus Hristos este suficient și ne-a cântat. Dar nu știu dacă am fost atenți. Vă aduceți aminte ce cântare în care am afirmat? Cred că 98%. Dar doar doi dacă n-au cântat sau eu să știu, nu am verificat. Vă aduceți aminte ce cântare am cântat? Acum seara. Am făcut noi înșine afirmația asta. Dar nu știu dacă suntem de acord cu ea în viața noastră practică. Am cântat? Cine mă ajută? Am cântat tineri. Tineri o să știu, nu sigur. Îndeajuns mie, Doamne, doar harul Tău. Îndeajuns mie, Doamne, dragostea Ta. Îndeajuns mie, Doamne, pacea Ta, cuvântul Tău. Și am spus că îndeajuns. Dar dacă am cântat, aș vrea ca aceste lucruri să devină o realitate. De ce? Că vin zile tot mai grele. Și dacă nu avem o afirmație sinceră, dacă nu le avem cu adevărat pe Domnul Iisus suficient în viața noastră, ne vom trezi neîmpliniți, ne vom trezi că suntem în panică, nemulțumiți, ne vom trezi că suntem tulburați și nu vom ști încotro să alergăm. Dar dacă Domnul Iisus ne este și ne va fi suficient, noi vom trăi cu speranța veșniciei, că acestea se vor sfârși și vom fi totdeauna cu Domnul Iisus Hristos. Și Evrei, capitolul 11, 12, 26 și 27 spune: despre Dumnezeu spune că glasul Lui a clătinat atunci pământul și dar acum Dumnezeu a făcut o făgăduință, făgăduința aceasta voi mai clătina încă o dată, nu numai pământul, ci și cerul. Cuvintele acestea încă o dată arată că schimbarea lucrurilor clătinate, adică a lucrurilor făcute, este făcută tocmai ca să rămână lucrurile care nu se clatină. Deci toate se vor clătina și va rămâne doar ceea ce nu se clatină. Și dacă noi ne-am pus nădejdea în Iisus Hristos cu adevărat, dacă Iisus Hristos ne va fi de ajuns, indiferent ce se va clătina, noi vom fi în Hristos și vom fi în siguranță și vom rămâne pentru totdeauna cu Domnul Iisus Hristos în împărăția Lui. Aceasta este vestea bună, că Domnul Iisus ne-a pregătit o împărăție și în această seară vreau să privim de această împărăție care nu se va clătina, o împărăție care este superioară la orice altă împărăție de pe acest pământ, la orice putere s-a ridicat vreodată în istorie. E o împărăție care oamenii nu vor să o recunoască. E o împărăție care este desconsiderată, este disprețuită. Și așa cum Domnul Iisus spunea în Matei, în capitolul 5, ferice de cei ce plâng, o împărăție în care valorile acestei împărății sunt exact opusul valorilor acestor lumi, acestei lumi. Și nici cum nu pot ca să fie compatibile, să se armonizeze. Dar noi, dacă privim Cuvântul lui Dumnezeu și vedem cu adevărat care sunt aspectele, caracteristicile acestei împărății, dacă ne vom pune încrederea în împăratul care a întocmit, care este suveran peste această împărăție, noi vom mai trece. Și Domnul Iisus a spus, cine crede în mine, nu va muri niciodată. Cine crede în mine, are viața veșnică și nu vine la judecată ce a trecut din moarte la viață. Și aș vrea să citesc în direcția aceasta tot din Evrei, din capitolul 12, versetul 28, în continuare la ce am citit mai înainte, spune: fiindcă am primit dar o împărăție care nu se poate clătina, să ne arătăm mulțumitori și să aducem astfel lui Dumnezeu o închinare plăcută, cu evlavie și cu frică, fiindcă Dumnezeul nostru este un foc mistuitor.
este Dumnezeu drept. Aș vrea să citim din Psalmul capitolul 145, versetul 13, unde să vedem că această împărăție este o împărăție veșnică. Psalmul 145 cu 13. Spune cuvântul Domnului prin David, împărăția ta este o împărăție veșnică și stăpânirea ta rămâne în picioare în toate veacurile. Și David era convins de acest lucru. Dacă vom citi psalmii care el a compus, care au izvorât din sufletul lui, vom vedea că el nu-și dorea altceva decât, știți ce spunea? Fericirea mea este să mă apropii de Dumnezeu. Fericirea mea este să stau totdeauna în casa Domnului, să-i privesc frumusețea. Fericirea mea este să-l ador pe el. Fericirea mea este să-l cunosc pe el. Și viața mea, chiar dacă era împărat, chiar dacă era în cea mai înaltă poziție din poporul Israel, el a înțeles că Dumnezeu este totul pentru el. Așa spune, Domnul este păstorul meu. Nu voi duce lipsă de nimic. El mă duce la pășuni verzi și la ape de odihnă. Și continuă mai departe psalmul și putem să vedem ceea ce a înțeles acest om și a experimentat. Și în Daniel, și aș vrea să mă opresc cu versetele acestea privitoare la împărăția lui Dumnezeu, să vedem că ceea ce noi am primit, ceea ce ni s-a arătat, această împărăție a lui Dumnezeu, care este în mijlocul nostru, care Domnul Iisus a dus-o și a spus, nu ca să izbească privirile împărăția cu Dumnezeu. Noi așa am vrea să fie ceva foarte fascinant, ceva care să izbească ochii, să fie strident, oamenii să zică, wow, nu! O zi Domnul Iisus, împărăția lui Dumnezeu nu vine să izbească privirile, pentru că împărăția lui Dumnezeu este mijlocul vostru și vedem în Iisus Hristos cel care a venit această împărăție, cel care a venit din slavă. Ce exemplu frumos, ce împărat, smerit și umil, care înainte cu câteva zile te-aș da viață ca jertfă, intră în Ierusalim, aducând o ultimă strigare, un ultim apel la întoarcerea poporului Israel spre Dumnezeu și a zis, Ierusalim, Ierusalim. Și Iisus Hristos n-a spus cu un ton din ăla de indignare, de nemulțumire, de, cum să spun, neîmplinire, ca și cum a venit și nu i s-a dat lui locul, nu i s-a dat lui cinstea. Cum noi de multe ori ca și oameni, crezând că dacă avem o poziție, trebuie să ne se recunoască acea poziție. Iisus Hristos a spus, nu, Fiul omului n-a venit să îi se slujească, ci El să slujească. Și acest motto al lui l-a spus pretutinde și l-a demonstrat prin viața lui și prin activitatea lui publică. Și era acolo în Ierusalim și privea cu atâta tristețe și durere, plângând și a spus, de câte ori am vrut să vă strâng, cum își strânge ploș capului sub aripile ei și n-ați vrut. Și cu tristețe, Iisus Hristos rostește sentința. Am citit mai înainte, să aducem lui Dumnezeu o închinare cu frică, că Dumnezeu este și foc mistuitor. Dacă azi suntem în casa Domnului și suntem bine, e datorită faptului că harul Dumnezeu, așa cum am cântat, ne-a de ajuns și a ajuns la inima noastră și încă beneficiem de acest har. Dacă am înțeles că răbdarea lui Dumnezeu încă este pentru mine și pentru noi toți, haideți să beneficiem de acest har al Dumnezeu, de această bunătate a lui Dumnezeu care nu ne îndeamnă la altceva astăzi. Nu ne îndeamnă să ne continuăm viața în păcat. Nu ne îndeamnă să ne continuăm viața în răzvrătire, în depărtare de Dumnezeu, ci Romani capitolul 2 cu 4 spune, nu vezi tu, omule, că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință. Și aș vrea ca să vedem această bunătate a lui Dumnezeu care s-a prelungit și s-a numit și în ziua de azi față de noi. Și să-i dăm lui Dumnezeu cinstea, închinarea, mulțumirea care îi se cuvine lui. Amin. Daniel capitolul 2 cu versetul 44 și m-aș bucura, frate David, că ești mult mai rapid, să citim, spune, în timp ce Daniel avea acea revelație despre împărăție care aveau să se perindă, împărății puternice pe pământ, spune, dar în vremea acestor împărați, Dumnezeul cerurilor, nu un împărat cu idee năstrușnică, cu istețimea lui Dumnezeul cerurilor, va ridica o împărăție care nu va fi nimicită niciodată și dacă credem aceasta, fraților, avem împăratul cel mai puternic, împărăția cea mai puternică, împărăția care nu va trece niciodată și spune, și care nu va trece sub stăpânirea unui alt popor. Ea va sfârma și va nimici toate acele împărății și ea însăși va deveni veșnic. Dacă avem motive de bucurie în această seară, e că și nouă ni s-a dat această ofertă. Dumnezeu, împăratul împăraților, a făcut, a dat această împărăție
aici pe pământ, ca și noi să ne putem înscrie dacă vrem să fim cetățeni ai cerului. Am vrea? Eu cred că am vrea, eu aș vrea. Dar problema e că suntem pe acest pământ plin de probleme, plin de păcat, de ispite, plin de durere, în care de multe ori nu mai știm încotro să apucăm și ne uitam în seara aceasta la noi și eram așa de triști, eram atât de necăjiți, apăsați. Și nu știu, Domnul Iisus, dacă s-a uitat la mine, ar zice, chiar că aveți motive să fiți triști și supărați. Chiar că sunteți cei mai nenorociți dintre oameni. Așa, așa spune. Dacă ne-am pus nădejdea numai pentru viața asta în Domnul Iisus, atunci ar spune această sentință, dacă spune această remarcă adevărată. Dar dacă ne-am pus nădejdea în Dumnezeu, Dumnezeu să ne umple inima de recunoștință și de bucurie. Și viața noastră să fie alta. Chiar dacă mergem plângând, dar să ne bucurăm. Să ne bucurăm în mântuirea care am primit-o de la Domnul Iisus. Și ceea ce este foarte frumos, că această împărăție nu este numărul limitat. Vedeți, chiar și în Imperiul Roman, cine voia să fie cetățean, trebuia să plătească gros. Mi-aduc aminte că și în țară a fost o perioadă când, dacă vrei să vin în America sau în Canada, de parcă ar fi rai pe pământ, trebuia să dai atâția bani ca să poți să obții o viză, să vii aici. Și omul, vă dați seama ce mare dezamăgire, cu sacrificii, cu atâtea speranțe. A fost gata să sacrifice și sunt gata să sacrifice în speranța că în sfârșit lumina pe o împărăție. Și nu-s mulți care au acces, nu-s mulți care au bani ăștia, care au relațiile astea, e o oportunitate, am zice noi. Așa a zis și Apostolul lui Pavel, un cetățean roman, un sutaș, a zis, tu ești cetățean roman? Era la bătut și atunci a zis Pavel în apărarea lui, zice, ți este îngăduit, ți-e permis să bați un cetățean roman. Când a auzit sutașul, se ia de cap, ce a făcut, pentru că era abia ce probabil își cumpărase cetățenia, obținuse și de a afla cezarul, vă dați seama ce frumos îl felicita, pentru că e în stare de așa ceva și s-a temut. Și a zis Pavel, m-am și născut pe cetățean roman și zice, eu cu o mare sumă de bani. Și ce vreau să spun? În lumea aceasta, cine dă din parte de multe ori reușește sau cine are ca să poată să cotizeze și știm cu toții și în regimul comunist în România. Ceea ce mi-a dus un gust amar și văzând lucrurile acestea de multe ori ne dăm seama că trăim cu adevărat pe un pământ străin, pe un pământ în care nedreptate, necinste este de acasă. Dar vestea bună care o repet în această seară, că în această împărăție numărul este nelimitat. Ai nu seama că toți vor fi. E nelimitat. De ce? Pentru că Dumnezeu care a creat cerul și pământul, Dumnezeu care ține universul acesta, are loc destul pentru noi. Și vreau ca să citesc aceasta, să vedem că Domnul Iisus a spus în Ioan, capitolul 14, cu versetul 2. Ioan 14, cu versetul 2. În casa Tatălui meu sunt multe locașuri, dacă n-ar fi, v-aș fi spus, eu mă duc să vă pregătesc un loc. Și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, ca acolo unde sunt eu, să fiți și voi. Această împărăție este deschisă pentru oricine vrea. În această seară m-aș bucura ca fiecare dintre noi să dăm năvală, pentru că Domnul Iisus a zis, așa e în împărăția celor. Cine vrea să intre, dă năvală. Și cine dă năvală, pune mâna pe ea. Și de ce? Pentru că sunt prea multe provocări din lumea aceasta. Și așa de ușor credem că punem mâna pe împărăție și alții o iau înainte. Și încercăm de multe ori să trișăm, crezând că în împărăție putem intra oricum. Dar vom vedea, sper cu ajutorul Domnului în câteva cuvinte, vom vedea că nu putem oricum. Ne place să amintim că Domnul Iisus a venit din cer. Ne place să afirmăm acest lucru că a lăsat slavă cerească. Și adevărat, asta a făcut-o de dragul nostru. Pentru că Dumnezeu a vrut din nou să aducă Edenul între oameni. Noi n-am făcut Dumnezeu decât rușine. Dacă El ne-a făcut fericiți în grădina Eden, dacă El ne-a dat tot ce am avut nevoie, mai mult decât atât, o bucurie nemărginită, părtășia, prezența lui Dumnezeu, slava lui Dumnezeu care era acolo în fiecare zi, în răcoarea zilei și vorbea cu omul. Deci nu lipsa nimic omului.
Și noi am adus rușine, am adus păcat, am atras moartea, am atras frica și toate acestea le-am pus în cârca lui Dumnezeu, dacă pot să spun așa. Dumnezeu trebuia să trimită pe Domnul Iisus să spele rușinea noastră, să spele neascultarea noastră, pentru că ne vrea la slavă. Am citit așa în această seară, în Evrei, capitolul citit 2. Se cuvenea în adevăr ca acela pentru care și prin care sunt toate și care voia să ducă pe mulți fi la slavă. Mai le citesc? Care voia să ducă pe mulți fi la slavă, să desăvârșească prin suferințe, pe căpetenia mântuirilor. Acesta a fost planul lui Dumnezeu și vrea să ducă mulți fi la slavă, să-i scoate în această condiție mizerabilă, fără speranță, fără viitor, care în orice moment poate totul să se scundă în fața ochilor noștri. Dar Dumnezeu vrea să ne ducă la slavă și va face aceasta și vreau să continui ce spune. Căci cel ce sfințește și cei ce sunt sfințiți sunt dintr-unul. De aceea lui nu este rușine să numească frați. Lui Dumnezeu îi sate inima de bucurie. Domnul Iisus se bucură extraordinar să poată să numească frați ai lui. Am putea spune ca și în pilda fiului risipitor. Doamne, eu nu sunt vrednic să mă mai numesc fiul tău, ci să fiu doar slujitorul tău. Primește-mă ca pe un arătat al tău. Aici am citit că Domnul Iisus face această afirmație încă din vechime prin David, prin împăratul David și spune: voi vesti numele tău fraților mei, îți voi cânta lauda în mijlocul adunării. Și vom vedea în câteva rânduri, Domnul Iisus subliniază această poziție care oferă celul ce primește în dar jertfa care a dus-o Domnul Iisus, celul ce vrea să primească iertare, celul ce vrea să primească pe Domnul Iisus. Și Apostolul Ioan spune așa de frumos în capitolul 1, tuturor celor care l-au primit, adică celor ce cred în numele, le-a dat dreptul să se facă copii al lui Dumnezeu, copii al lui Dumnezeu sau frați al lui Iisus Hristos. Ce onoare mai mare ne-ar trebui, am putea să avem, ce poziție mai înaltă am putea să avem în universul acesta. Nu vorbesc de 60 de ani, că de multe ori suntem într-o familie și poate ne rușine, sau ne rușine la frații noștri de mine sau de noi. Sau poate nouă ne rușine. Și am cunoscut situații, nu vorbesc așa în van. Am cunoscut situații când din familie nici măcar n-a spus numele fraților, pentru că era rușine. Și Iisus Hristos se uită spre noi, niște murdari, niște păcătoși și ticăloși, care au ridicat pumnul și am spus: răstignește. Și vrea să ne facă frații lui. Nu știu dacă putem să apreciem această valoare care ne se dă, pentru că nu putem să facem nimic să dobândim nici bani, nici merite, nici impresii, nimic. Ceea ce vrea Domnul Iisus în țara aceasta din partea noastră, ca să putem să intrăm în familia Lui, ca să putem să intrăm în împărăția Lui, e doar să spun: Doamne, inima mea vreau să fie a Ta. Ochii mei să găsească plăcere în căile Tale. Eu nu pot. Mă uit la viața mea. N-am putere. De câte ori am încercat și n-am reușit. Și dacă Dumnezeu vede această dorință, dacă vede că vrem cu adevărat să fim în familia Lui și că ne place să fim în familia Lui, dacă ne-am săturat de sistemul sau familia celui rău în care ne-am născut, așa cum spune Apostolul Pavel, voi erați morți în păcatele și în greșelile voastre, în lumea aceasta, după mersul Domnului lumii acesteia, a puterii văzduhului care lucrează și acum în fiile ascultării, Dumnezeu ne-a dus la viață. Dar, dragii mei, așa cum am citit,
cel ce sfințește, spune, și cei ce sunt sfințiți, adică cei ce sunt luați cu consimțământul nostru, bineînțeles, nu ia Dumnezeu cu forță, Dumnezeu nu își impune împărăția Lui, ci o oferă. Diavolul își impune împărăția Lui și vine să distrugă. Vine și nu întreabă nimic decât vrea să dezbine, să distrugă și să răpune și să ucidă. Domnul Iisus spune, am venit ca oile să aibă viață și să aibă din belșug. Și de aceea nu își impune, El își oferă împărăția. Și dacă noi suntem dispuși în seara aceasta, El ne ia din împărăția întunericului, din împărăția aceasta care e condamnată la pieire. Și într-o zi totul va pieri și ne va strămuta. Iar cei care au fost strămutați, pentru că aici sunt ambele categorii, sunt convins aceasta. Sunt persoane care încă n-au dat acceptul și n-au zis, Doamne, ia inima mea de carne, ia-o și modelează-mă, modelează mintea, gândurile, fă-mă să mă îndrăgostesc de cuvântul Tău, fă-mă să iubesc voia Ta, să iubesc legea Ta, să Te iubesc mai mult decât orice în lumea aceasta. Sunt convins că încă sunt persoane care n-au făcut lucrul acesta. Dar Dumnezeu și astăzi își îndreaptă acest glas plin de dragoste, pentru că ziua de mâine, cum a spus, nu știu dacă vom mai intra. Iar cei care am spus, care am spune că am fost sfințiți, spune că suntem din drumul, din Dumnezeu, pentru că spunea Apostolul Ioan că noi am fost născuți nici din voia noastră, că am vrut noi. Gata, mă pocăiesc, mă duc la adunare, o să vedeți ce schimbare radicală fac în viața mea. Probabil am încercat și probabil ne-am văzut că suntem de zdravă și că suntem în stare ca să ne schimbăm. Nu suntem în stare. Și Apostolul Ioan a spus, cei care sunt parte, cei care sunt cetățeni ai cerului, cei care sunt fiii lui Dumnezeu, cei care sunt frații Domnului Iisus, n-au fost născuți din voia lor, din voia fiilor, nici din voia vreunui om, ci din Dumnezeu. Nașterea o face Dumnezeu, schimbarea o face Dumnezeu prin Duhul Sfânt în viața noastră. Doar trebuie să spunem da, atât vrea Dumnezeu. Și apoi El începe procesul. Suntem strămutați din împărăția asta condamnată, acelui rău, care va pieri și e condamnată în iazul de foc. Toți cei care nu se pocăiesc. În împărăția, cum spune Apostolul Pavel în foarte frumos, în împărăția Fiului dragostei Lui. Atât de mult ne-a iubit că a vrut cu orice preț să ne strămute. Nu era obligat, pentru că noi deja am călcat pe lege, așa cum spune în România. Noi deja ne-am spus consimțământul să ne ascultăm, că vrem să cunoaștem prin Adam și Eva, vrem să cunoaștem binele și rău și mi s-a părut mai interesant să călcăm porunca lui Dumnezeu. Dar când spunem în împărăția Fiului dragostei Lui, vedem o dragoste care depășește capacitatea noastră de a vedea pătrunde. Odată intrați în această împărăție, odată deveniți copii al lui Dumnezeu, dragii mei, trebuie acum noi să ne dăm aportul, acum și noi trebuie să lucrăm, acum și noi trebuie să ne sfințim în fiecare zi, pentru că e procesul, abia a început, ca și un nou născut, a văzut lumina zilei, oai ce frumos, ai auzit, a plâns, are viață, te bucuri, dar acel copil are nevoie de hrană, acel copil are nevoie de îngrijire și acel copil trebuie să crească și să ajungă să umble pe picioarele lui și să fie în familia respectivă, nu-i așa? Să vezi că umblă în familia respectivă. La fel, Dumnezeu așteaptă din partea noastră să ne sfințim și noi la rândul nostru. Pentru că dacă nu ne sfințim viața, adică ce înseamnă să ne sfințim? Înseamnă în fiecare zi să alegem, să ne angajăm că vrem să fim de partea lui Dumnezeu. Că în fiecare zi spunem, Doamne, am început ziua de azi, dar știu că mă așteaptă ispite, știu că mă așteaptă provocări, știu că mă așteaptă dureri, știu că sunt situații care nici nu le pot bănui și momente neașteptate, dar eu vreau să aleg să fiu cu Tine, te rog, călăuzește-mă. Și Domnul Iisus a împlinit și această poziție. Dacă vom citi în continuare, cuvântul Domnului care a fost citit spune că El, Domnul Iisus, a fost părtaș sângelui și cărnii, a trăit ca și noi în carne și oase. Apoi spune că El s-a făcut părtaș la ele ca să nimicească moartea, să nimicească această groază care era în oameni. Să nu aibă putere și moartea nu mai are putere asupra copilului Dumnezeu. Când spun moarte, nu mă refer la somnul, la acea moarte fizică, ci la moartea veșnică.
Pentru că cei care mor în Domnul, abia spune cuvântul Domnului că este odihnesc de ostenele lor, pentru că știu că vine o zi a binecuvântării și a răsplătirilor. Apoi, Domnul Iisus spune că s-a asemănat în toate lucrurile fraților săi. De ce? Ca să poată să fie un mare preot milos și vrednic de încredere. Unul care îi ochii pe noi, dar nu ca să ne distrugă, ci unul care vrea să vadă din partea noastră că noi comunicăm aceeași limbă, că vrem să mergem pe aceeași cale și aceeași direcție, dar ne luptăm. Ne luptăm ca și ucenicii pe mare, cu vâsle, să trecem unde? În partea aia altă. Așa au zis Domnul Iisus la ucenici într-o seară. Au zis, treceți în partea aia altă, că mai târziu vin și eu. Și au făcut ce au zis Domnul Iisus. Și pentru că au ascultat, în timp ce se luptau cu valurile mării, Iisus era acolo și ce-a făcut? A potolit furtuna. Pentru că au mers în direcția bună. Și asta vrea Domnul Iisus să vadă din partea noastră. Aia nu înseamnă că nu voi mai greși. Aia nu înseamnă că nu voi mai șchiopăta. Dar nu mă mai complac. Dacă se întâmplă, spune Apostolul Ioan, ca cineva, dacă se întâmplă cineva să păcătuiască, avem la Tatăl un mijlocitor pe Iisus Hristos. El este jertfa de ispășire pentru păcatele noastre. Și nu doar pentru ale noastre, ci pentru al întregii lumi. Deci, avem un mare preot care el însuși s-a dat jertfă pentru noi, dar care și mijlocește, pentru că vrea să ajungem la capăt. El vrea să ne ajute și îl privește la slăbiciune noastră, așa cum spune, mai departe spune, el însuși a fost ispitit în ceea ce a suferit, dar fără păcat. Și de aia, pentru că el e ca și un maestru care a trecut prin toate probele, le-a trecut toate cu superlativ. Și normal, când vine cel antrenat, când vine sportivul, ăla poate să stea în față, spune, tu vei reuși, că eu am reușit. Și chiar de acasă nu reușesc, să zic, ca și sportiv. Mă antrenez pentru că obiectivul meu să ajung ca și maestru. Și dacă eu vreau să ajung ca și Iisus Hristos, se poate, nu prin forța mea, ci prin Duhul Sfânt, prin puterea care mi-o dă Dumnezeu. Și acest cuvânt, cred că aceasta e menirea Lui, să ne aducă aminte că avem un mare preot, pe Iisus Hristos, care, fără păcat, care s-a dus jertfă o singură dată și care mijlocește și astăzi pentru mine și pentru noi toți. Avem pe cel care a biruit moartea, și că să nu mai fie frică de moarte, și spune că pe cei care erau supuși fricii, Dumnezeu vrea să îi elibereze și să fie liniștiți. Pentru că fiind în brațul Domnului, vom putea spune ca și Apostolul Pavel, dacă trăiesc, pentru Domnul trăiesc, iar dacă mor, pentru Domnul mor. Poate cuvinte, eu sunt tot în brațul Domnului. Nu schimbă nimic poziția mea, nu schimbă nimic liniștea sufletului meu. Eu sunt cu Domnul și fiind cu Domnul, eu nu voi fi în moarte. Somnul, da, trecem prin somnul care Dumnezeu l-a rânduit ca și o consecință a neascultării. Dar sunt cu Domnul Iisus Hristos. Și dacă se întâmplă să fiu ispitit și foarte ispitit în fiecare zi, de toate felurile și știe diavolul să coloreze lucrurile acestei lumi atât de bine, încât să izbească ochii și să uităm că noi avem o destinație. E foarte greu să întrezărim destinația și ținta pe care am plecat. Dar aș vrea să închei și îmi cer iertare că am depășit. Vom plaja. Dacă vrem cu adevărat să fim frații Domnului Iisus, să fim cetățenii cerului împreună cu Sfinții, dacă vrem să fim cu El toată veșnicia și dacă vrem să reușim să ajungem acolo, e simplu. Resursele nu sunt la noi, ci sunt la El. Și spune în capitolul 3, de aceea, frați Sfinți care aveți parte de chemarea cerească, ațintiți-vă privirile, ce înseamnă direcția doar la El, la Apostolul și Marele Preot al mărturisirii noastre, adică Iisus. Și capitolul 12 cu versetul 2. Să ne uităm țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Iisus, care pentru bucuria care era pusă înainte, a suferit crucea, a disprețuit rușinea și șa de la data scaunului de Domnia lui Dumnezeu și va veni într-o zi să-i ducă pe cei care l-au iubit. L-au așteptat și l-au ascultat. Și Domnul să ne ajute. Dacă până în seara aceasta poate n-a fost privirea țintită spre El, haidea să privim. Aici e cuvântul. El a lăsat acest cuvânt ca să privim la El. El ne-a lăsat aceste comori extraordinare prin care să ne facem părtași fiii dumnezeiești. Sunt făgăduințe lui Dumnezeu, dar nu doar făgăduințe, că ne-ar place doar făgăduințe. Sunt și condiții. Ce vrea Dumnezeu să devenim? Cum vrea să ne lăsăm schimbați în fiecare zi? Și dacă ne lăsăm schimbați, vom deveni ca Domnul Iisus,
încă de aici, de pe acest pământ. Caracterul nostru va fi schimbat și nu doar caracterul, într-o zi și trupul acesta va fi schimbat. Aceasta este făgăduința și promisiunea care nu poate fi pusă alături cu nimic decât să fii cu Domnul. Amin. Amin. În versetul 11, a doua parte a versetului, spune: de aceea lumea este rușine să-i numească frați. Și noi am fost numiți frați ai Domnului Iisus Hristos și mi-aș dori ca în săptămânile care urmează, în zilele care urmează, să ne purtăm la nivelul de frați a Domnului Iisus Hristos. Să nu-ți fie rușine când cineva o să te întrebe cu cine ești frate, să-i spui: Domnul Iisus Hristos nu este frate. Și să știți că oamenii din lume, eu am colegi la muncă care cunosc Scripturile extraordinar de bine. Oameni din lume. Și de multe ori am văzut că venea și spunea versete mie pe care eu le știam mai puțin decât ei și le știa foarte bine. Și dacă te vedea că greșești ceva, îți amintea cu verset din Biblie. Am rămas surprins. Să ne purtăm ca atare, ca frații ai Domnului Iisus Hristos. Amin? Amin? Domnul să ne ajute. Haideți să ne ridicăm în picioare. Să mulțumim Domnului pentru seara aceasta, să mulțumim pentru binecuvântările Lui și de dimineață și de seara și să ne încredințăm în brațul Domnului în săptămâna în care am intrat. Dumnezeu să ne păzească, să ne ocrotească pe noi și casele noastre. Ar vrea să vă spun, spune un frate aici, joi seara, mărturisea că Dumnezeu l-a păzit și pe dumnealui și încă o persoană care i-a trăiat fața cu un motonej. Fraților, oricât am fi noi de iscusiți, dacă Dumnezeu nu ne păzește, e o problemă. Să ne rugăm ca Dumnezeu să fie de partea noastră. Amin? Să ne rugăm Domnul.